Gata, bravo! E poți să-mi să schimbăm muzica. Gata, stai că încep. Unde e închis? Lasă-l. Că acum a venit Emile! Emile! Hai la muzică! Hai Emile, bagă muzică aici, bagă dans! Mai lăsați-l ca să le ieși. Bă, du-te dansează și tu nu mai Cât ne-a făcut? Cât ne-a făcut? 16. 16 ani! Bagă Emile! Hai, acum! Începe! Hai! Ba, s-a schimbat. Căutăm o muzică așa pe baza lui, la 16 ani. Îți dai seama. Atunci stai pe scaun. Auzi? Tu vrei să stai pe scaun. Cine, eu? Da, eu. Degeaba și de pomană. Stai bă acolo, bă, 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 bă. Da, eu. Stai bă acolo, bă. Mai e bătaie. Hai acum! Mamă, dar ce mult. Bagă dans, bagă dans. Pe balans. S-a schimbat. Păi zi-mă să bagi o Ce să zici? piesă de aia periculosă. Ce? Hai, bagă, Emile! Nimic, s-a schimbat. Mă, ce oameni. Ce fain e. Vorbim de... Ce-ai băut, dar nebun. Fac și iube. Să te mai zic după aia, să strică videoclipul. Emile! Băgă dans acolo, Belea! Așa ca din ziua ta. Bă, Mihai, mă, tu nu vrei să dansezi cu mine, dar te bată. Să dau niște capace, te fac ca Mă mai bat și tu. Mare aproape, trec. Nu-mi pot să dare bote, că eu fac... Unde a fugit ăla? Către barcă, mă. Dar ce ai făcut, bă, oprește și când începe muzica din nou.